ziua, doamnelor, domnilor și dragi copii! Azi vom afla de la ce vin denumirile de Antarctica și Arctica. Unii oameni își amintesc diferența în funcție de animalele care trăiesc acolo. Urșii polari trăiesc în Arctica, în emisfera nordică, în timp ce pinguinii trăiesc în Antarctica, adică în emisfera sudică. Atât timp cât vă puteți aminti imaginile cu urși polari agățați de gheață, care se micșorează, știți că urșii polari trăiesc în Arctica, un ocean acoperit de gheață și înconjurat de uscat, spre deosebire de Antarctica. Un continent acoperit de un ghețar unde trăiesc doar pingulii polari, nu și urși. Dar hai să aflăm ce înseamnă Arctica și Antarctica. Cuvântul Arctic derivă din Arctos, cuvântul grecesc pentru urs, adică locul unde găsim urși polari. Având această nouă informație în minte, veți realiza că prefixul anti înseamnă opus, definind practic un întreg continent prin absența urșilor. Mai există o explicație. Arctica poate veni și de la numele constelației Ursa Mare sau Carul Mare, cea mai mare constelație de pe cerul nordic. Așadar, dacă vreți, vedeți un urs polar, fie el pe jos sau pe cer, veți ști că vă aflați în Arctica. Iar dacă vedeți pinguine, vă aflați în Antarctica. Atât despre natură și geografie pentru astăzi. Eu sunt Sofia Eșe, numai bine, pe curând!